Bun venit la un nou video, iar acum o să reacționăm la o melodie până la jumătate, pentru că o să promoveze o persoană din camera în care sunt, niște personajele din această melodie. Acum, hai să vedem melodia. Am dat volumul. Bun. Poți să spui ce ai de spus. Păi, este un alt film, nu un personaj din filmul ăsta, care se numește filmul Songs of War. Și acolo sunt tot felul de oameni care au diferite culori, cum ar fi, da, songs, se numesc personajele și sunt songs roșii din Nether, songs albi al aerul, songs albastru al apei. Mai poți să zici în felul următor: song de apă, de foc, de aer și de pământ. Nu, este song al endului, Vai. apei, aerului, song portocaliu și song din Nether. Și songul din Nether este inamicii. Da, l-ați auzit pe Marian Rom 10, are și el un canal de YouTube și încep să cred că nu a fost chiar o idee bună să includ partea asta. Acum va depinde de voi. Dacă vă place partea asta, vă place. Dacă și nu... la sfârșitul videoclipului o să și vă arătăm filmul puțin, că am doar intro-ul. Chiar vrei să facem asta, Marian? Nu mi-ai spus în culise că vrei... Să doar să le arătăm cum mai arată ăla, thumbnail-ul. Bine, hai să facem asta. Dar acum terminăm de vizionat acest, să vă arătăm și poza de la filmul care o să le reacționăm data viitoare. Acesta este, după cum vedeți. Și puteți vedea și de pe cei canal, de acolo ne uităm la toate filmulețele astea cu animații faine, doar că vă recomand să nu vă uitați la playlist și să vă uitați direct la tot filmul. Dar asta e prescurtarea filmului? Nu, arată toate episoadele. E doar că va trebui de fiecare dată să schimbi și va face un intro din nou. Deci filmul este mai bun. Arătăm și un pic din film. După cum vedeți, e dramatic, intens. Ăia sunt niște songs. Da. Bun. Atât a fost. Și toți songzii sunt împotriva songzilor de Nether. Bine. Ai mai spus asta, Marian? Acesta a fost videoclipul. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!